Salut și v-am găsit la un nou vlog pe acest canal. Astăzi simulăm 10 sezoane cu Kvaratskhelia. Desigur că este la Napoli și o să simulăm primul sezon la Napoli. După aia cred că o să ne transferăm sau ceva de genul, pentru că nu putem să rămânem doar la Napoli. Și eu zic că o să fie un videoclip interesant. Însă ca să-l facem mai interesant avem nevoie de obiective. Și obiectivele sunt în felul următor: Kvaratskhelia trebuie să câștige de 5 ori balonul de aur, el trebuie să câștige de 3 ori Champions League-ul și de 2 ori Supercup-ul, el trebuie să câștige titlul ligii în 3 ligi diferite, el de asemenea trebuie să câștige 5 ghete de aur, să obțină în total 20 de trofee, să ajungă la 99 overall, Kvaratskhelia trebuie să înscrie 105 de goluri și să livreze 75 de asisturi. E bine, cam acestea sunt obiectivele. Sunt obiective destul de ușoare, pe care știți că le folosim destul de des. Acestea fiind spuse, haideți să vedem cum arată Kvaratskhelia. Desigur, știm că este la Napoli, îl vedem aici pe poziția de left winger, el poate să joace și pe right winger, însă vedem niște atribute foarte, foarte interesante la el. Vedem că deja are 5 stele skill moves, 5 stele weak foot, deja este foarte, foarte bine. Un pace foarte bun cu un dribbling foarte, foarte bun. 87 de dribbling este chiar bun. Pentru primul sezon, hai să vedem, îi punem, cred că, un wide winger, da, hai să punem un wide winger. Desigur că pentru primul sezon o să vreau să-l las la Napoli să fac ce va reuși să facă, dacă va reuși să câștige ceva, pentru că nu se știe când mai venim în seria. Și desigur vedem și cum se descurcă, pentru că dacă se descurcă bine, poate mai păstrăm un sezon. Însă echipa chiar arată bine. Desigur că Kvaratskhelia se face bine, are nevoie și de echipă, așa că voi face eu diferite planuri la câțiva jucători și desigur contractele, ca să nu plece jucătorii în caz că mai rămânem la Napoli. E bine, am terminat diferite planurile cât și contractele la jucători importanți. Kvaratskhelia este pregătit cât și echipa, așa că simulăm sezonul numărul 1 să vedem ce reușește să facă Kvaratskhelia în primul sezon la Napoli. E bine, sezonul numărul 1 s-a terminat. Hai să vedem cum arată echipa și Kvaratskhelia, care a ajuns la 90 overall. Wow, ok, ok, interesant, interesant. Chiar a crescut foarte mult și o simt la fel. Haideți să o spunem ce a făcut Kvaratskhelia, pentru că asta interesează pe noi. Și se pare că Kvaratskhelia a înscris 21 de goluri și 15 asisturi. Foarte, foarte bine pentru el. Pentru primul sezon chiar este destul de bine. Desigur, nu prea avem cum să fim golgetter, pentru că este, da, Osimhen, dar noi suntem pe locul 12. Ok, hai să vedem că reușim și se pare că nu reușim să câștigăm seria, din păcate, pe locul 3, strâns acolo, Milan pe locul 1, pe 2, Inter Milan și pe 3 este Napoli. În Supercupa Italiei reușim, nu reușim, se pare că ne bate Inter. Wow, ok. În Copa Italia reușim, nu reușim, aici câștigă Milan. Haideți să vedem totuși ce am făcut și în Champions League, se pare că am terminat grupa pe locul 1 și am fost în grupă cu Real Madrid. Round of 16 dăm de Benfica, pe care o scoatem cu 4 grade de la general. În quarterfinal se pare că dăm de Porto, care ne bate la penaltiuri. Incredibil, Porto ne scoate cu 3-2 la penaltiuri. Wow, ok, ok. Și câștigă Arsenal. E bine, am intrat în sezon numărul 2 și în sezonul acesta cred că este cazul să îl mutăm pe Kvaratskhelia de la Napoli, pentru că sezonul anterior n-a câștigat absolut niciun trofeu, ceea ce înseamnă că doar el a evoluat, așa că îl vom transfera în acest sezon. Însă totuși sunt curios de la ce echipe va primi oferte. Și se pare că prima ofertă de la Manchester City și de la Newcastle. Foarte, foarte interesant. Ar fi o chestie interesantă să mergem în Premier League. Când am plecat de la Napoli, însă Kvaratskhelia s-a transferat. Și el s-a transferat la Manchester City. La Manchester City, ați auzit bine, o echipă chiar interesantă. Foarte, foarte bună. Ne vom duce și noi să vedem ce echipă are. E bine, am ajuns la City, unde echipa arată chiar extraordinar de bine. O să încercăm noi să-i băgăm pe cei mai buni jucători, însă este destul de greu, pentru că echipa asta chiar arată foarte, foarte bine. E bine, ceva genul cred că o să jucăm cu Bernardo Silva, KDB și Rodri în mijloc. Foden pe dreapta, desigur că este foarte, foarte bun. Bine, desigur, la echipă trebuie să facem și contactele și diferite planuri, așa că revin după ce le fac. E bine, am făcut diferite planuri cât și contactele, echipa arată foarte bine, cât și Kvaratskhelia este pregătit. Așa că simulăm în sezonul numărul 2 să vedem că de data asta reușim să câștigăm UEFA Champions League. De data asta cu Manchester City. E bine, sezonul cu numărul 2 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa. Și se pare că Kvaratskhelia a fost accentat. Bă, nu pot să cred. Fix Kvaratskhelia, wow, chiar sunt curios cât mai durează accentarea. Are 91 overall, 4 luni, wow, 4 luni. Cât am înscris? 19 goluri și 6 asisturi, totuși a jucat 40 de meciuri. E ok totuși, dar 4 luni accentat, wow. Top goalgetter clar este Haaland, da, cu 26 goluri. Uite că Kvaratskhelia este pe locul 2, nu este chiar așa departe. Sunt sigur că n-am reușit aici, nu. Oh, Mbappe, what? Ok, Mbappe la Manchester United. Ok, ok.
în ligă să vedem dacă reușim. Nu reușim nici în ligă. Wow! Aston Villa câștigă. În ce lume paralelă suntem în care câștigă Aston Villa? Ok, ok. Emirates FA Cup. Hai să vedem dacă reușim. Reușim să câștigăm Emirates FA Cup. Carabao Cup reușim să câștigăm. Nu reușim. Ce câștigă Sheffield. Wow! Contra aceea Manchester United care l-au pe Mbappé. Haideți să vedem ce a făcut și în Champions League. Se pare că terminăm grupa pro cu 1 la egalitate de puncte cu PSG. În Round of 6 se pare că dăm de AS Monaco pe care o bate cu 5-3 la general. În quarterfinal se pare că dăm de Barcelona care ne sparge cu 4-2 la general. Chiar ne-a bătut destul de bine și câștigă PSG. Ok, ok, PSG la penaltiri. Am intrat în sezonul cu numărul 3 și în sezonul cu numărul 3 Varaschelia încă este accidentat. Da, și va rămâne așa încă 3 luni dacă nu mă înșel. Da, încă 3 luni va rămâne accidentat. Îl pun păstrat totuși la Manchester City pentru că cam cea mai bună echipă. Însă totuși, hai să vedem cum putem să îmbunătățim echipa puțin. Adică în locul lui Cunha, clar trebuie să facem o schimbare. E singura variantă bună ar fi să-l punem pe Hartman. Chiar dacă nu-l cunosc, are 23 de ani și pare destul de bun. Desigur că vom avea nevoie și de TV în planuri și de contracte, așa că revin într-o secundă. E bine, am făcut contractele cât și TV în planurile. Echipa arată foarte bine, Kvara și ea, din păcate, va pierde primele 3 luni. Așa că simulăm sezonul numărul 3 să vedem ce reușește să facă în continuare Kvara și Chelea la Manchester City. E bine, sezonul numărul 3 s-a terminat. Haideți să vedem cum arată echipa și echipa arată foarte, foarte bine. Hala la 95 overall, însă din păcate KDB a scăzut. Hartman vedem că este accidentat, da, destul de nașpa. Hai să vedem totuși ce am scris multe goluri. Se pare că este Haaland cu 34 de goluri. Pe locul de este Kvaratskhelia cu 22 de goluri și la asisturi Kvaratskhelia nu prea să cinește ce 5 asisturi. Un sezon totuși destul de bun pentru Kvaratskhelia. Hai să vedem că reușește și se pare că nu. În continuare Mbappe aici este pe locul 1 și Kvaratskhelia este tocmai pe locul 19. Hai să vedem că reușim și se pare că nu reușim. Bă, nici de data asta nu reușim, de data să câștigă Spurs. Wow, wow, efectiv wow, pe bune Spurs. Ok, ok. Efectiv, uite și reușim. Reușim să bate pe Aston Villa, let's go, cu 2-1. Imediat să fie că reușim. Nu reușim, ne bate Everton cu 5-3, mă. Wow, Carabao Cup reușim să câștigăm. Nu reușim, aici este Manchester United. Haideți să vedem ce a făcut și în Champions League. Se pare că terminăm cu grupa cu 1 cu 14 puncte. În Round of 6 se pare că o batem pe Celtic cu 4-3 la general. În quarterfinal se pare că o batem pe Inter cu 8-0, am spart-o efectiv, 8-0. În semifinale se pare că suntem scoși de Napoli. Wow, ne-a scos Napoli, vechea echipa a lui Kvaratskhelia. Wow, la penaltiuri l-a scos, la penaltiuri. Și câștigă Napoli. Ok. Suntem în sezonul numărul 4 și hai să vedem ce putem să facem la echipă. Pentru că totuși aș vrea să rămân de galame pe Haaland, l-am pe Rodri, pe Ederson care este destul de bun, Diaz, echipa chiar destul de bună, adică în afară de echipa asta ar fi doar Real Madrid. Totuși, dacă stăm la echipa asta, va trebui să transferăm cel puțin un jucător. Și acela este în locul lui Nunes, pentru că KDB s-a retras. Nu mai joacă, asta este. E bine, și acel jucător este desigur la mijloc și este Vitinha, care își pierde și contractul și este destul de bun. 26 de ani, o să le ajute foarte mult. E bine, și un nou mijlocaș vine la echipă pe nume Vitinha, pe suma de 67 de milioane de euro. E bine, și acum cu Vitinha, echipa arată mult mai dotată. Kvaratskhelia va rămâne în continuare la City, poate cine știe după sezon să-l vom transfera, dar momentan nu cred. Haideți să vedem ce TV în plan îi punem lui Kvaratskhelia și cred că sezonul acesta, da, o să-i punem clar un suport sau un wide. Hai să-i punem un support winger. O să fac eu desigur și contractele ca să rămână jucători, așa că revin într-o secundă. E bine, am făcut contractele cât și din planul în echipă arată foarte bine, în afară de Hartman care este lev pe cunoscut, dar asta este. Așa că simulăm sezonul numărul 4, să sperăm că e data să reușim să câștigăm UEFA Champions League cu Manchester City, Kvaratskhelia chiar își dorește acel trofeu. Sezonul numărul 4 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa și arată destul bine, Kvaratskhelia 94 overall, bine pentru el, chiar bine pentru el. Echipa a crescut, cred că peste tot, în afară de Vitinha, Vitinha l-a crescut. Însă totuși, hai să vedem cum arată echipa și ce a făcut Kvaratskhelia. 38 de goluri Kvaratskhelia, mă, bine, mă. La asisturi, 10 asisturi, foarte, foarte bine a jucat, excelent Kvaratskhelia. Hai să vedem dacă reușim de data asta și se pare că tot nu reușim, mă. Da, bata se pune că 25-25 și practic câștigăm și noi o gheață de aur, pentru că suntem efectiv la egalitate, așa că împărțim locul. Hai să vedem dacă reușim și se pare că reușim să câștigăm, mă. Reușim să câștigăm Premier League cu 79 de puncte în sfârșit. Reușim și noi să câștigăm. Avem o ligă câștigată din 3 ligi diferite. Emirates FA Cup reușim, nu reușim aici câștigă Liverpool. Carabao Cup reușim, nu reușim iar Liverpool. Însă haideți să vedem ce a făcut și în Champions League. Se pare că terminăm grupa pe locul 1 cu 16 puncte. În Round of 6 se pare că dăm de Ajax pe care o bate cu 6-3 la general. Quarterfinal se pare că dăm de
Barcelona pe care o batem cu 3-2 la General, ne răzbunăm acolo. În semifinale se pare că dăm de Inter pe care o batem cu 3-2 la General, iar finalul vom juca versus cei de la AS Monaco care au câștigat acolo la penalty. Hai să ne acrem și să câștigăm. 3, 2, 1 și reușim, mă, cu 3-0 îi batem pe cei de la AS Monaco și câștigă Manchester City împreună cu Kvaratskhelia finala UEFA Champions League. E bine, suntem în sezonul numărul 5 și în acest sezon cred că este cam timpul să plecăm de la echipa, adică ne-am îndeplinit obiectivul de a câștiga Premier League-ul și am câștigat ba chiar și UEFA Champions League. Deja avem overall-ul destul de mare, avem 94 overall și o să fie destul de greu să ne transferă o echipă, așa că vom pune pe lista de transfer și foarte greu să văd cine îl transferă. E bine, și se pare că prima ofertă de la Bayern, ok, interesant, ei nu folosesc right winger și nici left winger, însă putem să ne transferăm într-un right mid sau să schimbăm formația, însă haideți să vedem ce echipă are. Ok, și Bayern atac văd că îl are pe João Felix, ok. În mijloc Kingsley Coman, care practic o să-i luăm locul. Kimmich doar că deja începe să scadă. De Catalarae, care sper că așa se pronunță. Mazilu este la echipă, ok, ok. Musiala, clar cea bun mijlocaș din joc. În defensiv l-am pe Kimmich, pe Rhys James, pe Theo Hernandez, foarte bun fundaș. Și mai avem și pe Rudiger, care este destul de bătrân. Iar ca portar se pare că l-am pe Marmardashvili, cred că așa se pronunță. Portar destul de bun, 85 overall, destul de bine echipa, însă avem 94 overall. Musiala e cam singur cel mai bun de aici și n-ar mai trebui câțiva, dar na, asta înseamnă că nu o să-l transfer la Bayern, așa că refuzăm oferta. Mai prin două oferte interesante, una este de la Tottenham și o să respingem din cauza că na, e din Premier League. Asta a doua este de la Atletico Madrid din La Liga. Ok, ok, hai să vedem totuși echipare. Ok, și Atletico Madrid în atac se pare că îl arăt pe Depay, pe Gonzalo Ramos, Oli Watkins ar fi și el, însă, da, au și Sesco, Benjamin Sesco, ok, deci au doi atacanți destul de buni. În mijloc Barrios e destul de bun, iar în defensivă De Ligt e chiar bun, un Regen Stefan Van Dijk, ok, Lucas Hernandez Hermoso, da, nu știu ce să zic, iar capotan este Oblak sau Moldovan. Da, sincer, Atletico Madrid este mai slabă decât Bayern și nu o să vreau să mă duc la echipă mai slabă decât Bayern. Vreau una mai bună decât Bayern. Ok, se pare că avem ofertă din Italia de la Juventus. Foarte, foarte interesant, Juventus. Am fost la Napoli, nu am luat titlul, deci putem să mergem în Italia înapoi. Haideți să vă spunem ce echipă are Juventus. Ok, și în atac se pare că este Højlund cu 89 overall, un atac chiar foarte bun, și cu Kolo Muani. Se pare că n-au nimic pe left winger, însă da, este Chiesa în partea stângă. În dreapta este Sule, ok, ok, am putea să-i luăm locul. Gavi și el foarte, foarte bun, însă în afară de acel jucător, da, uite, mai e Locatelli destul de bun, Rovella, ok, Rovella e bun. Ok, un mijloc decent, un mijloc decent. În defensivă l-am pe Bremer, Cambiaso. Da, și se pare că nu prea avem fundaș. Mai avem un Gatti și un Dijalo, dar nu știu să zic, nu știu ce zic, cam slăbuț. Iar în poartă este Samba, wow. N-au portar deloc, efectiv. Ei bine, Juventus este destul de bună, însă nu are portar bun și nici fundaș foarte bun. Doar mijlocul și atacul este bun, așa că o să refuzăm. Ok, prima ofertă la Liverpool, dar n-avem voie, așa că îi dăm reject. Se pare că prima ofertă de la Real Madrid. Ok, Real Madrid clar trebuie să arate bine, însă pe partea stângă este Vini. Destul de interesant să vedem cine este pe partea dreaptă. E bine, și Real Madrid în atac, da, îl apă Mukoko, Rodrigo, Vini, da, nu știu unde intră Kvaratskhelia, poate reușim să facem un KM sau nu știu ce reușim să facem. Doar că va fi destul de greu să îl integrăm în echipă. În mijloc clar Bellingham, Arda Güler, Miretti, Ryan Rachel destul de bun acolo, Valverde, Tchouameni, o echipă chiar foarte bună. Defensivă Trent Alexander-Arnold, Alaba doar că are 35 de ani, Tomori, Tomori foarte bun, Andrew Robertson destul de slăbuț acolo, Scalvini foarte bun, iar în poartă este Thibaut Courtois, dar vedem că și Lunin nu arată destul de rău. E bine, este destul de greu să refuzi Real Madrid. Și noi asta vom face, nu o să refuzăm, pentru că deja am o idee cum să aranjez echipa. Așa că, haide să mergem în La Liga. E bine, și se pare că Kvaratskhelia se transferă din nou, pleacă de la City și se duce direct în La Liga la Real Madrid. E bine, și am ajuns la Real Madrid, unde trebuie să începem schimbările. E bine, și cam așa o să jucăm cu Kvaratskhelia pe dreapta, Rodrigo în atac, Vini în stânga, Valverde, Tchouameni, Bellingham în mijloc, în defensivă Robertson, Tomori, Scalvini, Alexandre Arnold și Courtois. Iar banca de rezervă nu arată rău, arată destul de bine. Însă trebuie să-l facem pe Rodrigo un striker, așa că haide să-l fac. E bine, acum că Rodrigo este un striker,
O să ne ajutăm mai mult la echipă, Kvaratskhelia trebuie să facem și pe el un right winger. Și desigur că o să mă bag eu să fac diferite planuri și contracte la jucători ca să rămână la echipă. Așa că revin într-o secundă. E bine, am făcut contractele cât și diferite planurile. Echipa arată foarte bine, Kvaratskhelia este pregătit. Așa că simulăm sezonul cu numărul 5, să sperăm că reușim să câștigăm din nou UEFA Champions League și titlul, pentru că data asta suntem la Real Madrid. Întrerup acest video clipmaker ca să vă reamintesc că peste 69% dintre voi nu sunteți abonați și vreau să vă spun să vă abonați, să dați like și să activați clopoțelul. Și următorul target al nostru este de 10.000 de abonați. Vă las în continuare cu videoclipul. E bine, sezonul cu numărul 5 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa și arată destul de bine, însă vedem că Vini a plecat, nu pot să cred, va trebui să schimbăm echipa din nou. Vom băga pe Rodrigo pe dreapta, what, Rodrigo 88 overall, de ce? Ok, vom băga pe Mococo și cam așa va rămâne echipa. Vini se pare că este la AC Milan, ok, interesant. Hai să vedem totuși, a fost o marcatoră la echipă și se pare că a fost Kvaratskhelia cu 27 de goluri și la asisturi tot Kvaratskhelia cu 13 asisturi. Hai să vedem că reușim data asta, nu reușim data asta. Cunha este pe 2, Torres este pe locul 1 cu 4 goluri diferență. Hai să vedem că reușim și se pare că ok, nu reușim, este pe locul 2. Atletico Madrid câștigă la Liga. Wow, cât de aproape. Un singur meci diferență, 3 puncte, pe bune. În Supercupa să facă reușim, nu reușim aici, bate din nou Atletico Madrid cu 2-0. Copa de Spania reușim, se pare că reușim data asta, o batem la penaltiuri totuși cu 7-6, wow. Haideți să vă spunem ce a făcut și în Champions, se pare că în grupă terminăm pe locul 2 cu 11 puncte. În Round of 6 se pare că dăm de Inter pe care o batem cu 4-2 la general. În Quarterfinal se pare că dăm de Borussia Dortmund pe care o scoatem cu 5-2 la general. În semifinal se pare că o scoatem pe Bayern 4-2 la general. Iar finala vor juca versus Manchester City, echipa de la care am plecat. Hai să vedem dacă reușim să câștigăm. 3, 2, 1 și nu pot să cred, bă, nu pot să cred, ne bate cu 5-3 la penaltiuri. Incredibil. Echipa de la care am plecat câștigă UEFA Champions versus Real Madrid. Wow, efectiv wow. E bine, suntem în sezonul cu numărul 6 și în sezonul acesta vedeți că am schimbat la pe echipa, pentru că n-aveam ce să facă, fiindcă m-a plecat Vini. Însă va trebui să facem 2 transferuri la echipă dacă vrem să rămânem la Real Madrid și chiar sincer vreau să rămân, adică avem pe Bellingham, Valverde foarte, foarte bun. Însă va trebui să schimbăm pe Courtois și va trebui să ajungem un nou fundaj, pentru că Scalvini a plecat de la echipă și nu da seama deja, probabil a fost. Oricum avem 768 de milioane de euro. Wow, e incredibil. Cred că cea mai mare buget pe care l-am avut eu într-o simulare. Totuși, banii ăștia se datorează din cauza transferului lui Vini, dar asta este totuși. O să transferăm noi un portar, cam ce am un portar, ca să fie acolo, și desigur că o să transferăm și un fundaș. E bine, și vom transfera pe acești doi jucători, pe Donnarumma și pe Kunde, un doi jucători cu foia foarte, foarte bun, care vor intra la mine în echipă. E bine, și acum cu Kunde și cu Donnarumma echipa arată mult, mult mai bine și mult mai pregătită. Vedem că în sfârșit Rodrigo și-a recăpătat overall-ul, pentru că acum este un right winger. Desigur că vom avea nevoie de contracte și din diferite planuri ca să ne descurcăm sezonul acesta, așa că haide să-l facă rapid. Sezonul acesta hai să vedem ce-i dăm lui Kvaratskhelia și se pare că da, o să păstrăm un suport, da, nu, hai să-i dăm un white playmaker care are nevoie de passing. E bine, am făcut contractele cât și diferite planuri de echipă arată foarte, foarte bine. Kvaratskhelia este 100% pregătit. Așa că simulăm sezonul cu numărul 6 să vedem că de data asta reușim să câștigăm finala UEFA Champions League cu Real Madrid sau măcar titlul. E bine, sezonul cu numărul 6 s-a terminat, din păcate n-am arătat, dar n-a făcut Kvaratskhelia ales la Balonul de Aur, din păcate. Dar vom vedea din sezonul anterior dacă reușește totuși. Hai să vedem totuși cum arată echipa și arată foarte bine, nu înțeleg. Deci nu înțeleg cum Kvaratskhelia nu ia Balonul de Aur, are 97 overall, sunt sigur că a fost foarte bun la echipă. Uitați-vă doar puțin la echipă, să vede că a jucat bine, să vede. Să vedem că iar ne-a plecat un jucător. Ne-a plecat Miretti. Wow, bă, dar pleacă mulți jucători. Sunt toți jucători pe clauză, nu-mi vine să cred. Da, va trebui să ne ocupăm de banca de rezerve neapărat, avem doi portari. Hai să ne totuși așa scrie multe goluri și se pare că a fost Mukoko cu 29 de goluri. Kvaratskhelia 25 de goluri și la asisturi este Kvaratskhelia. Bine, bine, e și bine asta. Hai să vedem că totuși reușim, dar nu cred. Da, ok, este Colin de la Girona și noi suntem tocmai pe 7 cu 18 goluri. Hai să vedem că reușim și se pare că reușim de data asta, mă, bine, mă, cu 87 de puncte câștigăm la Liga. Completăm 2 din 3 de la obiectivul cu Liga. Din păcate a 3 la nu cred că se poate. Deci cam asta este. Hai să vedem în Supercopa dacă reușim. Și se pare că reușim, o batem pe Barça cu 3-1. În Copa de Spania reușim, reușim, o batem pe Real Sociedad cu 1-0. Haideți să o să vedem ce am făcut și în Champions League. Se pare că terminăm cupa pe locul 1 cu 18 puncte. În Round of 6 se pare că dăm de, wow, Dinamo Kiev. Ne bate Dinamo Kiev cu 4-3 la general. Wow.
Wow, nu pot să cred. Dinamo Kiev ne scoate. Ok. Și câștigă Inter. Wow, efectiv wow. E bine, am intrat în sezon cu numărul 7 și în acest sezon clar trebuie să îmbunătățim defensiva pe banca de rezervă și în atac trebuie să facem ceva neapărat, efectiv neapărat. Trebuie să facem o rezervă de atac pentru că n-avem nimic, doar primul 11. Așa că asta vom face în sezonul acesta. Vom aduce 2 atacanți de rezervă, un left back de rezervă și cam aia. Avem buget 739 de milioane. Wow, efectiv wow, foarte, foarte un buget. E bine, și cei 3 jucători pe care îi vom transfera o să fie desigur Anthony, Alcaraz și Abner, cred că așa se pronunță. 3 jucători destul de ieftini, doar destul de buni pentru rezerve. E bine, și acum cu Alcaraz, Anthony și Abner arată mult mai dotată banca de rezerve și avem o șansă mai mare la Champions League. Poate ne mai scoate și pe noi Dinamo Kiev. Ca să facem chestia asta trebuie să dăm desigur diferent planuri și contracte la echipă. Desigur că vom merge la Kvaratskhelia și hai să vedem totuși ce-i convine lui. Pare că-i convine un... ok, tot un white linebacker. Bun, bun, bun. Revin într-o secundă după ce le fac. E bine, am făcut contractele cât și diferent planul de Kvaratskhelia arată foarte, foarte bine. Așa că simulăm sezon cu numărul 7 să sperăm de data asta poate bine și balonul de aur. Și poate cine știe și un Champions League. Haideți să vedem în 2029 cine câștigă balonul de aur și se pare că este Kvaratskhelia, mă, bine, mă, Kvaratskhelia câștigă primului balon de aur. Let's go! E bine, sezonul numărul 7 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa și arată foarte, foarte bine. Însă cam puțin obosit aici Rodrigo și Valverde, în rest arată chiar foarte, foarte bine echipa. Haideți să o să vedem cine a fost două marcatori la noi în echipă și se pare că a fost Kvaratskhelia cu 36 de goluri. Bine, mă, Kvaratskhelia! Și la asisturi a fost tot el cu 18. E bine, hai să spunem că reușim și se pare că nu reușim, de data asta este Rodrigo, bă, la un gol distant, la un gol distanță, bă, oricum el câștiga, că a jucat 36 de meciuri. La Liga reușim să câștigăm, reușim cu 98 de puncte să câștigăm la Liga, bine mă, de tot la rând câștigăm la Liga. Supercopa reușim și se pare că reușim, o bate pe Barça cu 2-0, Copa de Spania reușim, nu reușim aici, se pare că este Barcelona câștigătoare. Haideți să vedem totuși ce s-a întâmplat și în Champions League, se pare că reușim să ieșim din grupă pe locul 1 cu 18 puncte. În Round of 6 se pare că dăm din Juventus pe care o batem cu 2-1 la general. În Quarterfinal se pare că dăm de Manchester City care o spulberăm, o spargem, cum vreți voi să zicem, cu 7-1 la general, incredibil. În semifinale se pare că ne scoate Dortmund. Deci nu pot să cred, deci o batem pe City, o umilim cu 7-1 la general și pe ne scoate Dortmund cu 3-2. Incredibil. Și câștigă, nu se știe încă. În fine, oricum, bă, frate, bă, ne scoate Dortmund. E bine, am intrat în sezonul numărul 8 și în sezonul numărul 8, hai să vedem ce putem să facem la echipă. De fapt, echipa asta e perfectă, și pe banca de rezerve. Totuși trebuie să avem grijă, frașcile, pentru că are 98 overall, ceea ce înseamnă că va atinge overall de 90 și nou în curând. Totuși, da, ok, se pare că probabil, de fapt, sezonul acesta este posibil să ajungă la 99. Voi face diferent planurile și contractele la toți jucătorii și revin imediat. E bine, am făcut contractele cât și diferent planurile, echipa arată foarte bine. Kvaratskhelia, îi așteptăm să ajungă la 99 overall, așa că simulă sezon cu numărul 8, să vedem dacă reușește Kvaratskhelia 99 overall și dacă câștigă din nou balonul de aur. Desigur și Champions League, da, e cam greu acolo. E bine, haideți să vedem ce câștigă balonul de aur în 2030 și se pare că este Kvaratskhelia din nou, mă, bine, mă, Kvaratskhelia câștigă din nou balonul de aur. E bine, sezonul cu numărul 8 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa și vedem că Kvaratskhelia în sfârșit a ajuns la 99 overall. Bine, mă, Kvaratskhelia, bravo! Haideți să o să vedem cine a scris cea multe goluri. Se pare că este Kvaratskhelia cu 31 de goluri. La asisturi este tot Kvaratskhelia cu 15 asisturi. De data asta trebuie să câștigăm, nu pot să cred, nici de data asta nu câștigăm. Gheata de aur, incredibil, este până cu 4-3 goluri diferență, wow! La Liga reușim să câștigăm și se pare că reușim să câștigăm pe locul 1 cu 83 de puncte de parte. Departe de Atletico Madrid. Supercopa reușim, reușim cu 1-0 versus Barça, este ok. Copa de Spania reușim, nu reușim, aici este Villarreal. Haideți să-ți venim ce am făcut și în Champions League. Se pare că trebuie în grupa pe locul 1 cu 16 puncte. În Round of 6 se pare că dăm de Juventus pe care o bate cu 5-3 la general. În Quarterfinal se pare că dăm de City pe care o bate cu 3-0 la general. În semifinal se pare că dăm de Bayern München pe care o bate cu 5-4 la general. Iar finala este versus Bergamo Calcio, adică Atalanta, care nu și caută în finala Champions League. Însă este o finală șoară, zic eu. Hai să vedem că reușim să câștigăm și 3, 2, 1 și reușim, mă, reușim să câștigăm cu 3-0. V-am spus că este ușoară. Încă un Champions League în Arsenal. E bine, am intrat în sezon cu numărul 9 și în sezonul acesta chiar nu știu ce să mai facem. Adică avem echipa pregătită, nu mai trebuie să transferăm niciun jucător. E, nici nu avem voie în general, dar când este nevoie neapărat transferăm.
O să-mi bag eu repede să fac contractele și divinăm planurile și revin într-o secundă. Am terminat divinăm planurile și contractele. Echipa arată foarte bine, după cum a zis. Așa că simulăm sezonul numărul 9, spunea că de data asta câștigăm din nou Champions League și banul de aur, desigur. E bine, suntem în sezonul numărul 9 în 2031. Hai să vedem cine câștigă banul de aur și spar că este din nou Kvaratskhelia. Bă, eram sigur, n-avea nicio îndoială. 99 overall, multe goluri efectiv. Câștigătorul UEFA Champions League. Era clar că o să fie Kvaratskhelia. E bine, sezonul cu numărul 9 s-a terminat, hai să vedem cum arată echipa și arată destul de bine. A crescut puțin jucătorii, însă au scăzut câțiva. Valverde a scăzut, Tomori a scăzut, da, destul de nașpa, însă n-avem ce să facem în privința asta. Hai să vedem cine a scris cea multe goluri. Spar că este Kvaratskhelia în continuare cu 33 de goluri și 14 asisturi, top la asisturi. Data asta reușim? Haide te rog, nu pot să cred. Cubu ne-a în față, noi suntem tocmai pe locul 7 cu 19 goluri date în La Liga. Câștigăm totuși La Liga, câștigăm La Liga cu 90 de puncte fără nicio problemă, departe de Real Sociedad, departe. Supercopa reușim, sper că reușim la penaltiuri să o batem pe Atletico de Madrid cu 7 la 6 la penaltiuri. Copa de Spania reușim să câștigăm, reușim să batem pe Barça cu 1 la 0. UEFA Super Cup reușim, reușim să batem pe Frankfurt cu 2 la 0. Haideți să vedem ce am făcut și în Champions League, se pare că terminăm grupa pe locul 1 cu 10 puncte. În round of 6 se pare că dăm de Club Brugge, care ne scoate cu 5-1. Club Brugge ne scoate cu 5-1. Wow, incredibil, incredibil. Și câștigă Inter. Ok, incredibil, efectiv, incredibil. E bine, uite că am ajuns și în sezonul numărul 10. În continuare suntem la Real Madrid cu Kvaratskhelia, care stă foarte bine acolo. Încă are 99 overall, are 31 de ani. Încă joacă la un nivel foarte mare. Echipa, din păcate, a început să scadă, însă, na, nu prea avem ce să facem primița asta, v-am spus. Echipa arată chiar foarte, foarte bine. O să fac diferent planurile și revin într-o secundă. Am făcut diferent planurile. Echipa arată foarte, foarte bine, după cum v-am zis. Așa că simulăm sezonul numărul 10, ultimul sezon, să sperăm că reușim să câștigăm finala UEFA Champions League. Și de ce nu, din nou balon de aur. E bine, hai să vedem în ultimul sezon 2032 dacă reușim să câștigăm balon de aur. Și se pare că este Kvaratskhelia din nou, da, v-am spus. Când face 99 overall deja, nu mai este mirare cine câștigă, clar o să fie Kvaratskhelia. E bine, ultimul sezon, sezon numărul 10, s-a terminat. Și vedeți că fundalul este cu albastru, asta înseamnă că suntem în finala UEFA Champions League. Însă înainte de chestia asta, haideți să vedem cum arată echipa. Arată foarte, foarte bine, chiar arată foarte bine. Pentru sezon cu numărul 10 arată excelent. Ce trebuie la defensivă, nu stăm bine, dar în rest e bine. Haideți să vedem totuși cine a scris cea multe goluri. Se pare că a fost Kvaratskhelia cu 33 de goluri. La asisturi, tot Kvaratskhelia cu 12 asisturi. Și se pare că nu reușim. Din păcate, nu reușim. Pino pe locul 1 cu 21 de goluri. Kvaratskhelia este pe locul 3 cu 19 goluri. La Liga reușim, se pare că nu reușim. Este pe locul 2 la o diferență de un punct. Wow, la o diferență de un punct de Barcelona. Ok, ok. Supercopa reușim? Nu reușim aici, câștigă Atletico Madrid. Copa de Spania reușim totuși? Nu reușim nici Copa de Spania. Însă haideți să vedem totuși ce am făcut și în Champions League. Se pare că terminăm în cupa pe locul 1 cu 11 puncte. În round of 6 se pare că dăm de Manchester United, pe care reușim să o batem cu 4 la 3 la general. În quarterfinal se pare că dăm de Barcelona, pe care o spargem cu 6 la 2 la general. În semifinale se pare că dăm de Dortmund, care o batem la penaltiuri cu 6 la 5. Câștigăm la penaltiuri, iar finala va juca versus Atletico de Madrid. Wow, ok, o finală interesantă la care o să ne uităm. Echipa lor chiar este destul de bună, au șanse mari de tot. O echipă care noi o întâlnim în La Liga, deci ar trebui să ne fie obișnuit să o batem. Hai să vedem totuși într-un meci, să sperăm că reușim să câștigăm. E bine, și se pare că începe finala UEFA Champions League, Real Madrid versus Atletico Madrid. Hai să vedem cine câștigă. O ocazie foarte bună aici pentru Atletico Madrid, se pare că îmi scrie Emilio. Bă, ce am scris aici Emilio? Revedem faza, foarte bună pas aici, chiar era demarcat complet. Șut destul de bun pe lângă Donnarumma, se pare că se face 1-0 pentru Atletico Madrid. Ocazie bună pentru Real Madrid aici, pasă bună la Bellingham. Bellingham reușește să marcheze, mă, bine Bellingham. Ce creație foarte bună aici, pase, șut de la Bellingham, mă, bine mă Bellingham. Revedem faza din nou, foarte bună, pasă în spate, pasă după aia la Rodrigo, la Manchel și Bellingham, care a scăpat foarte, foarte bine, marchează. 1-1 se face. Foarte bine aici Kvaratskhelia, la un trece foarte bine, caută o pasă, găsește pasă la Moukoko, Moukoko continuă și Moukoko șutează, însă apără portarul celor de la Atletico Madrid, incredibil ce bine apărat.
Ocazie bună pentru Atletico Madrid, Camavinga, Camavinga șutează și marchează Camavinga, incredibil, în minutul 45, Camavinga face 2-1, Camavinga care este la Atletico de Madrid. Revedem faza, a scăpat foarte bine aici singur, s-a poziționat foarte bine, șutează și plasează mingea foarte, foarte bine, portarul n-are nicio șansă. Ocazie bună pentru Atletico de Madrid, șutează și marchează Emilio, bă, incredibil, incredibil, cum scapă jucătorii de la Atletico de Madrid, foarte, foarte rapid sunt. Revedem iar faza, pasă foarte bună și găsește iar singur pe Emilio, care Emilio se duce efectiv până în poartă cu ea. Da, incredibil, incredibil. Varaschelia la balon, Varaschelia se poate duce singur, astfel ceva face, trece foarte bine, centrare bună, Tchouaméni cu capul însă nu reușește să înscrie. E bine și se pare că se termină meciul, din păcate pierdem cu 3-1, finala Champions League din ultimul sezon pierdem, asta este, Atletico Madrid a fost mai bună decât noi și a dorit mai mult victoria, singurul care marchează la noi este Bellingham. E bine și cam asta a fost simularea lui Kvaratskhelia, sper că a plăcut, a fost destul de interesant, am trecut pe la Napoli, pe la City și ulterior la Real Madrid, unde am și rămas foarte mult timp. Obiectivele nu știu care cum suntem, însă sunt sigur că am completat multe dintre ele. Totuși, dacă a plăcut, nu uitați acolo să apăsați butonul de like, să strângem cât mai multe like-uri, să vă abonați în caz că n-ați făcut deja, să activați și clopoțelul. Eu am fost Unreal Byte, v-am pupat, pa, pa!